Frate, eu vedeam lumea cu alți ochi, credeam că lumea aici e totul, aici e raiul, aici e iadul, să mănânc, să beau, să mă distrez. Dar uite, mi-a deschis Dumnezeu ochii și acum văd altceva, văd că lumea asta e o înșelăciune. Cum spune înțeleptul Solomon, deșertăciune și goană după vânt. Nu-i nimic de ea. Când pleacă de aici, mama și tata n-au luat nimic cu ei. Nici bunicul, nici bunica, nici fratele, nici rudele. Și uite că n-au lăsat nimic după ei și-au adunat atâtea. Și atunci ochii mei încep să vadă că e o deșertăciune. Și inima mea care înainte căuta să cuprindă, să aibă inima asta care dorește atât de mult, până să o predau la Domnul Iisus, până când să mă fac copil al lui Dumnezeu prin nașterea din nou, inima asta atât de multe dorea, că zice, ochii văd, inima cere, dar ce cere inima? Știm cu toții ce cere inima când e nepocăită. Că spune Sfântul Apostol Pavel în Roman, capitolul 2, dar tu cu nepocăința inimii tale ți adun o comoară de mânie pentru ziua judecății.